Bine ați venit la un nou episod din Minecraft Pocket Edition. De data asta o să încercăm cu Lifeboat. Yay! Suzuko! Skywars. Asta o să joc mâine dacă vrei. Să-mi scrieți în comentarii. Splash, nu. The Walls. Ia cum e, că data trecută am încercat, adică n-am filmat, dar am încercat să văd cum e și mi-a zis că nu e gata. Hai mă, pe bune. What? Haide că intru pe One World Roller Coaster ăsta. Aici am roller coasterul meu preferat. What? Catul meu. Ui, sunt o pasăre zburătoare. Mai repede, mai repede. Ce imitații de portal de Nether. Ce? Ne întoarcem. Ia închide prostia aia, că acum mă supăr și te bat.